Salutare tuturor! Astăzi livrez în Timișoara la domnul Adrian, iar pentru ca inspecția de daună să se desfășoare în condiții optime, va trebui să avem o mașină curată. Pentru asta voi intra la o spălătorie de tip self-service și voi curăța mașina, pentru că am avut un drum destul de anevoios, cu zăpadă, cu ploaie și mașina este murdară. Inspecția de daună se desfășoară pentru că mașina beneficiarilor, adică a tuturor celor care colaborează cu mine, beneficiază de asigurarea CMR, care este valabilă pe toată durata călătoriei și care acoperă exclusiv vina mea. Se poate să sară calele, să se rupă calele, să trec cu mașina pe lângă remorcă, încărcare, descărcare, tot ceea ce înseamnă greșeala mea. Se rup chingile, cade mașina de pe remorcă, este vandalizată în parcare, este furată de pe remorcă, mă cazez la un hotel într-o parcare și dimineața o găsesc fără roți. Toate aceste evenimente neplăcute sunt asigurate prin asigurarea CMR. Orice îndoitură, julitură, crăpătură, absolut orice este asigurată. De aceea, inspecția de daună trebuie desfășurată cu o mașină curată. Ca urmare, acum am să mă cobor să spăl mașina, pentru că urmează predarea. Domnul Adrian mă așteaptă cu sufletul la gură. Și ajungem la domnul Adrian.